la... Da, filmez din nou și asta se întâmplă că nu am să poate fi, da, pur și simplu. Știu să sunt în pijamale pentru că m-am schimbat și mi-era prea lene să mă îmbrac. Bun. Vreau să vă zic ceva. Eu îmi cer scuze că am făcut-o pe Georgiana să se lase de YouTube, dar dacă ea nu era o proastă și semăna cu mine, nu se lăsa de YouTube și poate în continuare. De acum ea este una mare, s-a lăsat. Și după aia posta în continuare. Și da, îi urmăresc canalul de YouTube, nu ca să-i furi ideile, pentru că ea mi le fură mie și după aia spune că eu îi le fur ei. Și, dar însă Georgiana, să te uiți la clipul ăsta, vrea să știi că data viitoare, dacă mă mai copiezi, le spun la toți să se dezaboneze de la tine. Absolut toți. Îi pun și lui Ionela pe Facebook. Bun, și acum să trecem la chestiile reale. Dacă vreți să vă apucați de postat, aveți încredere în mine, pentru că cei care vor să se apuce dintre abonații mei, puteți să-mi lăsați numele vostru în comentarii și eu o să fiu drăguță și o să mă puneți la vot, o să vă dau și like, orice vreți. Bun, și acum nu uitați, like Georgiana. Doamne, și că like, Doamne, sărească, așa ceva. Dislike Georgiana, like Chris. Cine știe, da? Dislike Chris. Eu like. Da? Da, și nu ce scuze că am făcut o strasă de YouTube, dar... Pentru cei care vă uitați la ea. Îmi pare rău. Și zic asta pentru voi, nu pentru ea. Bun. Și asta am vrut să vă spun. Și acum am văzut clipurile ei. Credeți-mă, nu am copiat-o niciodată în viața mea. Acum mă uit la clipurile ei. Înainte nici nu putea să zic ce zice ea în clipurile alea, pentru că mă apucă râsul doar când mă uit la preza ei. Și o să nu plătim. Știu. Dar să vedeți, s-a luat după mine, că mi-a făcut bucle într-o zi în față și după aia în spate nu am lăsat plat. Și s-a dat și ea repede mult după mine și se facă și ea. Și mie nu-mi place chestia asta și normal, atunci ar fi trebuit să o pomnesc, dar noroc că era domnișoara lângă mine și n-am pomnit-o. Bun, ce s-a fost episodul? Asta a fost episodul despre Georgiana. Știu, nu fac un episod despre ea. Dezabonați-vă, nu vă abonați, țineți minte, dezabonați-vă, dislike și nu îi lăsați comentarii cu îmi place. Nu îmi place fraierul sau prostor și așa sunt chestiile pe care trebuie să le spuneți.